Dacă ne putem redescoperi conexiunea cu sursa, întrebându-ne ce încearcă conștiința prin mine să afle despre sine. Astăzi vreau să povestesc despre modelul conștiinței al lui Itzhak Bentov. Cartea lui, Stalking the White Pendulum on the Mechanics of Consciousness, publicată inițial în 1977, a fost prima și, din păcate, ultima carte a lui Itzhak Bentov și conține idei care merită dezbătute. Bentov a fost unul dintre pasagerii zborului 191 al companiei American Airlines care s-a prăbușit la scurt timp după decolare, în care, din păcate, și-a pierdut viața. El lucra deja la o continuare a cărții, care urmează să fie publicată mai târziu de către văduva lui, Mirtala Bentov, sub numele de A Cosmic Book on the Mechanics of Creation. Pe scurt, acest domn a fost un om de știință, inginer mecanic și inventator, informațiile lui fiind folosite chiar și de CIA într-un raport de 28 de pagini redactat de locotenentul colonel Wayne McDonnell, intitulat Analiza și evaluarea procesului Gateway, proiect declasificat în 2003 ce viza modificarea stărilor de conștiință umane. Pentru cine e interesat, chiar recomand. În cartea sa, pe care nu o pot recomanda îndeajuns de mult, Bentov vorbește despre natura conștiinței, despre vibrație și mecanică, idei împrumutate din fizica cuantică, despre modelul universului și despre creator și multe altele. Într-adevăr, este o carte destul de tehnică, având în vedere natura de inginer a autorului, dar cu ajutorul umorului, Bentov ajută cititorul să facă trecerea de la științific la metafizic într-un mod ușor de digerat. Însă subiectele pe care vreau să le evidențiez din această carte sunt modelul acestuia legat de conștiință și univers și implicit absolut sau creator. În primul rând, Bentov definește conștiința foarte simplu, ca fiind orice sistem care poate răspunde la stimuli. Conștiința, sugerează el, nu e ceva ce ai sau nu ai, ci este un spectru, sau mai bine zis, tot spectrul. Conștiința, spune el, are două variabile care sunt modificabile și totodată prezente la orice sistem de conștiință. Acestea sunt cantitatea și calitatea de conștiință. Calitatea de conștiință reprezintă numărul de răspunsuri posibile pe care un sistem le are la un stimul dat. Orice sistem, oricât de complex, are capacitatea de a răspunde la stimul. Un atom răspunde la stimul, un minereu, o piatră, o plantă, un animal, un om, un soare, toate având un număr din ce în ce mai mare de răspunsuri. Calitatea conștiinței sau nivelul de conștiință, pe de altă parte, reflectă cât de rafinat sau inteligent este răspunsul dat de către un anumit sistem la un anumit stimul. Urmând acest model, practic orice lucru existent în univers are un anumit număr de răspunsuri la un stimul dat sau o cantitate de conștiință și de asemenea un nivel sau o calitate de conștiință. În acest grafic, Bentov arată care este relația dintre cele două variabile în raport cu un anumit sistem, plecând de la o unitate, precum un atom, și ajungând până la maximul de complexitate în univers, prezentat de Bentov ca fiind sursa sau absolutul. Dar cum poate explica acest model conștiința și universul? În primul rând, fiecare sistem, oricât de dezvoltat pe scara evoluției, are acces la o mică parte din spectrul total de informație și cu cât sistemul este mai dezvoltat, cu atât poate capta mai multă informație. Noi, oamenii, spre exemplu, suntem limitați cu privire la cât de multă informație putem percepe din mediul înconjurător. Dar asta nu înseamnă că nu mai există altă informație în afara celei pe care noi o putem percepe, ci înseamnă că aceasta se află în afara benzii noastre de recepție definită de cele 5 simțuri. Mai mult decât atât, ce mi se pare mie absolut fascinant este faptul că, pe de-o parte, simțurile noastre ne-au ajutat să creăm lumea în care trăim într-un anumit mod, să supraviețuim și să ajungem în vârful lanțului trofic și, pe de altă parte, ne sunt și propriile temnițe. Tot ceea ce am creat s-a bazat pe simțurile și înțelegerea noastră limitată asupra realității, așa că am creat unelte care măsoară o lume percepută limitat. Deci, prin urmare, uneltele detectează în principal ceea ce noi le-am programat să măsoare, din limitarea noastră. Cu alte cuvinte, nu putem înțelege sau măsura ce nu știm că există pentru că se află în afara simțurilor noastre. Aici Bentov descrie într-un mod
elegant faptul că, urmând scara evoluției, anumiți oameni au sistemul nervos central cu mult mai dezvoltat față de medie, reușind să capteze anumite informații din afara benzii noastre normale de recepție, oferind o încercare de a explica anumite fenomene paranormale, precum percepția extrasenzorială, clarviziune, telepatie, proiecții astrale sau tot ce intră sub pătura de nebunie curată. În al doilea rând, totul, dar absolut totul, provine din sursă. Și nu doar că provine, ci este sursa. Și înainte să mă acuze cineva de herezie sau blasfemie, dați-mi voie să explic. Bentov sugera că absolutul este un vid, dar nu gol, ci conștiința și inteligența combinate în forma lor absolută într-o stare de repaus. Chiar folosește o imagine frumoasă. E ca o mare perfect calmă, nicio pulsație, niciun timp și nicio materie, doar potențial pur și nemișcat. Iar deodată, o parte din vid decide să se individualizeze. Dar de ce face asta? Ce motivează un creator să iasă din repaus perfect și să pornească tot circul ăsta cosmic? Bentov răspunde simplu, ca să se cunoască pe sine. Un creator care stă singur în repaus absolut nu are cum să știe ce e capabil să facă sau să fie. Așa că generează o infinitate de forme de conștiință, de la atom până la ființe evoluate și le lasă să treacă prin toate situațiile posibile. Când am citit asta, m-am dus instant cu gândul la o carte scrisă de Alan Watts, The Book on the Taboo About Knowing Who You Are, unde acesta spunea și citez: Dumnezeu se joacă de avați ascunsele, dar pentru că nu există nimic în afara lui, nu are cu cine să se joace decât cu el însuși. Și trece peste acest aspect mai dificil și singuratic, prefăcându-se că nu este el, așa că se ascunde de el însuși. Și în acest mod se preface că este tu și restul oamenilor din lume. Se preface că este toate animalele, toate plantele, toate pietrele, toate stelele și toate galaxiile. În acest mod are aventuri frumoase și minunate, dar și ciudate și uneori chiar teribile și înspăimântătoare. Dar toate sunt ca niște vise urâte, căci eventual se trezește și toate vor dispărea. Când se preface că este altcineva, o face atât de bine încât îi ia foarte mult să se regăsească și să își amintească cum și unde s-a ascuns de el însuși. Dar ăsta este și scopul jocului, căci dacă s-ar găsi ușor, jocul n-ar mai fi distractiv. Închei citatul. Dar ca să mă întorc la Bentov, binele și răul în modelul ăsta nu sunt categorii morale fixe, sunt mai degrabă catalizatori. Binele este cunoașterea legilor creatorului, iar răul este ignorarea lor. Amândouă sunt folosite deliberat pentru accelerarea evoluției conștiinței, însă nu ca o pedeapsă sau răsplată, ci ca fricțiune necesară pentru evoluție. Iar scopul final pentru orice conștiință individuală care evoluează suficient e un moment pe care Bentov îl numește autorealizare. Momentul în care o creatură ajunge să înțeleagă că nu e separată de creator, ci o expresie a lui care s-a uitat temporar pe sine. Cei care ajung acolo, spune el, devin co-creatori, cărora li se încredințează sarcini, la început mai mici, apoi tot mai mari. În încheiere las asta. Dacă realitatea noastră este doar o bandă îngustă dintr-un întreg mult mai larg și vast, și dacă ne putem redescoperi conexiunea cu sursa, întrebându-ne ce încearcă conștiința prin mine să afle despre sine.